În primul rând, legat de lot, revine Mikovski. Am pierdut pe Conte, cum bine știți, are trei etape de suspendare, o amendă și de la ei, și de la noi, de la Liga. Meritată a făcut gestul care l-a făcut pentru să existe pe un teren de fotbal. Am discutat ieri cu el, era foarte afectat. Eu sunt supărat că am pierdut un jucător care deja se integrase bine, se formase un cuplu Benga-Conte. Ce-a fost în capul lui? Da, da, exact. Ce vă zis? Ăsta l-a provocat Florescu. Și nu numai pe el, și pe Ali l-a provocat. Un fotbalist bun, un șmecheraș de ăsta, uns cu toate. Și el a căzut în capcană. Poate și știau că e un tip mai impulsiv. Poftim? Este rasist? Habar n-am, nu l-am întrebat, nu mi-a zis nimic de genul ăsta. Da, deci am văzut că și Ali, nu mi-a zis. Eu mie chiar îmi place jucătorul ăla, dar... Și venea mie, mi-a explicat mie pe bancă că a fost roșu, m-am văzut și eu că a fost roșu. Și am zis la Conte, situația asta cu camere în toate părțile, în toate unghiurile, n-ai voie să... Și în viața mea de fotbalism, mai am avut și eu, dar... Nu făceam așa ceva, adică l-așteptam la o cotitură, la un unghi, la... Când, bine, atunci nu era var. Dar oricum era un fău de ăsta așa discret, dar care el simțea că m-a supărat. Chiar dacă nu am eu aspect de om dur, eram destul de dur când trebuia. În fine, avem soluții, Stole a jucat și a făcut-o de multe ori foarte bine, e pregătit. Altă soluție nu avem, o rezervă, o improvizație cu Ariel care a jucat. Mai mult a jucat la Gloria Buzău, fundaș, a jucat mai multe meciuri acolo, la Dorinel mai puțin, l-a mai folosit. Deci sunt soluții, nu trebuie să mă plâng. E și la sub. Da, e și el care a crescut și știți, cu ăștia tineri trebuie să fii foarte atent, adică nu poți să-i arunci în luptă la un meci așa de important, e un risc. E un risc ca și la el să iei tot moralul și după aia e un risc și pentru echipă, deci nu vreau să fac multe schimbări. Asta, maxim două schimbări vor fi. Și în faptul că ați mai jucat cu trei fundași centrali și acum și pe care l-au alii și... Da, da, la el poate să joace. Deci, cu trei fundași centrali, Ariel poate să o facă și o face bine. Chiar dacă n-are talie, dar... Da, da. Asta e. Iura găsește soluții. E Marcelo, e improvizație, putem să facem. Dar nouă ne-a mers bine cu 4-2-3-1 și nu vreau să schimb. Întâlnim o echipă care are un lot cu experiență, cu jucători care au jucat multe meciuri în Liga 1. Și ei acum au schimbat antrenorul, vin după două rezultate în care n-au pierdut, dar au fost mult mai prezenți în Careu față de meciurile trecute. Trebuie să fim foarte atenți. Știți că în ultima perioadă insist ca noi să jucăm, să încercăm să ne impunem jocul, să facem mult mai bine, să avem mai mult curaj, să nu facem greșelile care le-am făcut. Și noi am pierdut două puncte pentru că jucașii central pe început de joc, în repriza a doua, au făcut greșeli care nu trebuie făcute. Deci pentru mine mijlocașii central trebuie să dea siguranță, trebuie să fie echilibru. Ei sunt oamenii care leagă apărarea de jucătorii de atac. Nu știu ce a fost în capul lor, pentru că ei știu foarte bine că la mine am zone de gran risc, de risc, unde tu nu trebuie să filozofezi, trebuie să joci foarte simplu, să alegi prima soluție. Ei nu au făcut-o și ce mă doare, ok, a greșit odată, după aia a venit a doua greșeală a lui Mihai. Bine, asta a fost în start, dar până atunci și ceilalți puteau să, prin poziționare, poate o agresivitate sau
mai multă responsabilitate, nu trebuia să ajungă ăștia așa să înscrie așa fără marcaj, ceea fără să omogenitatea echipei. În ultimul timp ați reușit să faceți o echipă omogenă. Sunt normale, asta nimeni nu s-aștepta ca Conte să facă ce a făcut și suspendări sunt și vom mai fi, avem câțiva jucători care sunt la limită, dar eu zic că două schimbări nu afectează foarte mult jocul echipei. Și acum vor fi două schimbări. Una o forțat și mai e încă o schimbare de randament la unii jucători. Poftim? Eu mă gândeam la altcineva. Vreau mai mult de la el. Toți vin, l-a primit și mijlocaș și lateral, diferență față de meciul cu Sepsi și Cluj, când mijlocașii laterale erau foarte sus, erau aproape de Kevin și Fabri era aproape de Kevin. La meciul ăsta era Kevin singur, toți veneau rare și venea să primească mingea, în terenul nostru Fabri venea să primească mingea, Eric venea să primească mingea. Și normal că n-ai forță în atac și de nici n-am prea avut situații. Dar și așa spun, la o echipă, eu știu, cu experiență, și cu liderii în echipă, pentru că aveam 1-0 la pauză. Ăștia ei erau disperați ca să vină peste noi să facă pressing. Deci trebuia să-i pasăm, nu trebuia să riscăm pe zona centrală. Noi trebuia să facem exact ce am făcut prima repriză, chiar dacă n-a fost plăcut ochiului. Dar am pasat, am așteptat, am pregătit acțiunile, s-a blocat, am întors jocul iară. Și când i-am surprins, a venit și golul și a mai venit încă o situație de a marca. Nu vi se pare că totuși problemele care au existat la acest meci în centru sau e doar o repetare, că au fost și alte meciuri mijlocași și centrali, da. Au mai mâncat și alte puncte. Galați au fost amândoi atunci. Și le-au dat, au ieșit și au mers pe contraatac tot din cauza că n-au dat drumul la minge, au încercat să... Da, problema nu aveți soluții sau vă încăpățânați să jucați doar cu ei? Nu aveam soluții. Parcă alții n-ar mai fi. N-aveam soluții, acum am soluții. Deci acum am soluții. De-aia am și spus că s-ar putea să fie două schimbări minim. Am soluții, dar nu i-am... Acum nu-i schimb, acum nu trebuie să judec un jucător că a greșit și mi-a făcut multe meciuri bune. E tânăr, s-a impus la mijloc și Marcelo are meciuri bune. Păcat că nu-i constant pe tot parcursul jocului. Nu și bune și proaste au amândoi. Da, și bune și proaste amândoi. Dar n-am avut ceva să zic că au wow sau e peste ei. De-aia și am renunțat și la Cardea, am renunțat și la Marcu. Eu cred că Pedro, la ce am văzut eu în astea două săptămâni de când e aici, cred că va fi un plus și s-ar putea să joace titular. Apropo, cu plecări sosiri, sunteți pe plus sau pe minus? După cum vedeți. Nu cu banii. Cu banii suntem pe plus, că cei care au plecat cu banii la zile, nu s-a mai dat nimic în plus. Și ca și echipă? Ca și echipă, eu zic că e plus. Bine. Acum vorba colegilor mei, că a plecat Abei. Deci, eu încă speram ca cluburile să nu se înțeleagă. Și eu am participat la discuții și știam ce să... Deci l-au luat pe nu de la început. Adică au vrut să fie un scenariu a la Otele. Adică noi să pierdem jucătorul în vară și să nu profităm. Și în ultima clipă, norocul nostru că n-a funcționat partea stângă la CFR și atunci au venit ei. E un jucător bun, deci e o pierdere pentru noi. Cu toate că în ultima perioadă, dacă o iau așa o lună jumate, tot ba n-a avut viză, ba Cupa Africii, dar când era își făcea datoria. Și era... CFR nu putea să continue cu Mamici, pe care Uta nu l-a vrut, de fapt. Da, noi nu l-am vrut, ci l-au luat ei și după aia ni l-au oferit la schimb și după aia puteam să luăm, dar nu. Se discută. În momentul de față, v-am zis, doi jucători mai avem nevoie. Când funda stânga... Poftim? Când vin? Funda stânga mai ales. Păi acum noi am discutat cu doi jucători. Unul a cedat nervos și a spus că nu vrea nevastă, mor când iau pe ăștia. Să vorbesc cu familia la 24 de ani, ok.
împreună facem lucruri și totuși tu știi ce vrei de la viață. Vrei să joci, vrei să intri în circuit sau... Aici sunt condiții, atmosferă frumoasă, bă. E ok. O să aducem. Deci o să aducem. Dar nu vreau să ne grăbim, pentru că v-am zis că doar doi jucători. Restul sunt mulțumit de lotul care l-am la dispoziție. Revenind la meciul cu Botoșani, riscat așa un bon aiurea, nu trebuie să fie. Nu pot să comentez. Și mai ales că mă cunoașteți pe mine, deci nu există așa ceva și sunt jucători noi. Chiar ieri eram și ne uitam, sunt 5 jucători care au rămas din lotul trecut. 6 l-am pus și pe Iurașiuc, cei doi portari, Rareș, cine mai e, Ștal, și cam atât, Benga, deci 5. Nu e ușor, eu zic că totuși sau lucrurile sunt pe plus. Nu e ușor să plece 20 de jucători, nu e ușor să vină 20 de jucători, să încerci să formezi o echipă și ca puncte. Suntem mult mai bine față de anul trecut, când s-a terminat sezonul regulat cât am? 27? Avem 31, mai sunt 5 meciuri. Bine, asta nu trebuie să ne mulțumească. Și ce mă deranjează, că nici nu spun, când, de exemplu, discursul meu la jucător, când vreau să-i mobilizez, să fac să-și dorească mai mult, așa trebuie să fii în viață. Dacă îți propui puțin, puțin realizezi. Dacă tot îți propui să scapi de retrogradare, te bați acolo. Te salvezi în ultima clipă, la meciul de baraj. Și nu pe chestii realiste, nu vorbesc. Păi echipele care sunt în fața noastră, cine? Sepsii i-am bătut. Sibiu i-am bătut. Pe Craiova i-am bătut. Cine mai sunt? Petrol. Cluj i-am bătut. Și atunci de ce să nu nici nu mai de visat, adică să ne propunem mai mult. Ok, obiectivul clubului a fost clar când am rămas echipa, anul acesta să ne salvăm. Asta deranjează că vezi, Doamne, ne-am propus și suntem acolo aproape. Și acum avem 3 puncte față de locul 6. 6 puncte față de locul 5. Sunt șanse. Poftim? Și programul. De ce să nu credem? Păi de ce? Și la fel am spus și jucătorilor. Și de aia sunt un pic supărat, că sunt mulți care sunt bucuroși că au prins un contract aici. Văd pe unul și dau exemplu și îmi pare rău, Marco, care m-a dezamăgit foarte mult. Am zis, băi, un tip de caracter. Deci i-am oferit contractul la zi, inclusiv februarie, care nici nu-i terminat și el n-a participat mai deloc și avea ofertă pe aceiași bani. Ok, era Liga a doua, bă, dar mă duc să joc. Asta e plăcerea unui jucător sau plăcerea unui antrenor. Că și eu pot să stau liniștit acasă, am tot ce îmi trebuie și să stau sau să mă duc la emisiuni și să fac și eu pe specialistul. Că am ceva în spate ca să fac pe specialistul. Dar e plăcerea asta de a antrena, e plăcerea de a juca și nu o văd la unii. Și asta le-am și spus și eu, bă, trebuie să fie o rampă de ransală pentru voi, UTA. Toate condiții, atmosferă foarte bună. Oraș de fotbal, toată lumea trăiește din fotbal și o șansă pentru ei și trebuie să profite. Eu am încredere, acum nu stau să judec după meciul ăsta. Ce mă bucur că au avut reacție, care ar fi trebuit să aibă poate repriza a doua când a început jocul. În 10 oameni, noi ne-am dus la presă. Eu sunt sigur că dacă mai erau 5 minute normale care trebuia să le dea, păi am stat cel puțin 3 minute până au analizat faza cu roșu. Schimbările, plus iar mai fost două faze în care s-a pierdut timp. Cu Iacob ați vorbit, iar de fapt puțin de... Da, normal că ești afectat. Da, așa e lumea, în zona aici, să uită repede. Când faci un lucru bun înainte, lumea te judecă pe moment. Asta am învățat-o și eu acum. Și toată lumea te judecă situația, prezentul. Dar se uită foarte ușor. Dar bine, eu sunt antrenor, am experiență, sunt mult mai echilibrat. Îmi place că Cucer a avut o reacție bună, că altfel era plecat, am concurență, am soluții, poate fac o rotație între ei până să termină campionatul regulat și după aia vedem. Asta vreau la un jucător care joacă mai puțin. Dar el și el, nu e prima oară, cred că, când a fost contestat sau... Poftim? Cupăr e în lot? Nu e în lot, Cupăr a plecat.
Azi avea bilet de avion. Da, a avut o dată bilet și au fost ceva probleme, au schimbat antrenorul acolo, da. Dar nu se pune problema pentru că cei de acolo și-l doresc. Da, s-a mai antrenat cu noi, dar... Nu știu, n-am discutat asta, chiar nu e partea mea. Eu, partea mea e să antrenez, n-a zis ochi, să fiu antrenor. Da, și nu. Regret golurile alea frumoase care le-a marcat cu CFR-ul și cu Steaua, care astea contează și pentru CV-ul lui contează. Dar în rest mi-aș fi dorit mai mult de la un atacant să fie mai prezent pe faza defensivă. Bine. E bine. Problema e cu cartea verde. Tudor, vezi ce zici. Adică nu. Adică nu, da. Și mai ales că rabinul pentru ei mâine e duminică. Deci dacă astăzi nu reușim să rezolvăm, nu va face parte din lot. Vulturar, cum se prezintă? E bine. Deci e bine. Chiar bine. Am vorbit cu el. Da, da. Unde? Ia cheamă-l aici. Ia cheamă-l aici. Urmează. Nu, cheamă-l aici. Eu am terminat acum, nu v-ați săturat de mine. Ia să vedem. Vreau să vă mai întreb de voluntar, v-aș ajuta să fie... Imediat mă întreb, stai aici. Da, ce faci, Mico? Hai, mă, stai și tu aici la ședit. Ia să vedem. De la Dunăre... La Sena... Din Carpați la Pirinei... Toți utiștii se adună. Ia spune-le cum te-am primit în vestiar, la birou, da? Da. În picioare, știu imnul lui Dinamo, știu imnul lui Rapid, sunt imnul frumoase și al Utaierii, foarte frumos. Bine ai venit. Ce vreau să spun? Poți să cânti imnul și să-l știi pe de rost, dacă în teren nu ești piesă. Trebuie să spun că eu am simțit-o pe pielea mea, de seama, veneam de la Dinamo, la Rapid. A fost ceva scandăr la început, dar prin jocul meu i-am făcut să mă iubească și să mă regret. Și ca jucător am luat campionatul cu ei, ca antrenor am luat ultimul campionat. Eu îți urez mult succes, să știi că te-am vrut, deci eu te-am vrut. Că altfel nu acceptam să vii acolo, au fost ceva probleme, dar mă bucur că ai ajuns aici. Și eu sunt sigur că, în afară de calitățile care le ai, tu o să pui și suflet că ești de aici din oraș. Și sunt sigur că și suporterii o să te sprijine, să înțeleagă că mai facem greșeli, mai fac eu greșeli, mai fac cu jumătate de nu știu ce, că atunci mi-am zis jumătate și am înjumătățit tot orașul, și suporteri, și Oradul, și toată lumea. Nu mai zic nimic. Asta e visul meu. Așa i-am văzut, dar că mi-a dat planurile peste cap. Mai ales, ținând cont, îi pregătim. Și el e chiar pregătit și mental, îmi place de el și felul lui de a fi. E ardelean. Nu știu, sunt ambițioși, asta contează, au calitate, muncitori și eu sunt sigur că cât de curând vă juca împreună. Nu la meciul ăsta, da, așa că vedeți. Bun, și voluntar, dar să vă întreb așa. Da. Tocmai, n-au ce, dacă stai să te uiți, au concurență în echipă, experiență, multă experiență au. Și acum a venit la antrenor, ambițios, cu alt stil de joc, nu mai joacă cu trei fundași centrali. Sunt mult mai mobil, am văzut și prima repriză cu Iașu, au dat și gol, a fost anulat, dar au fost prezenți în care joacă acasă, amândouă echipele își doresc victoria, deci o să fie care pe care. Dar e o echipă care, poate să facă, să ne pună probleme. Ne-a dat gol mereu. Da, uitați-vă, experiență, e un adevărat pivot. Și se joacă foarte mult pe el și... Dar sper să cei doi fundași central să-l marcheze și să-l blocheze destul de bine, poate nu pe el, cât cei care vin din spate.
Am văzut că Răduță a jucat în spatele lui, Florea în lateral, deci au fost câteva schimbări. Dar au de unde să aleagă și la mijlocul terenului au jucători de jucători care încă nici nu au apucat să joace. Va fi un meci greu pentru noi. Dar de ce credeți? Nu mă vreau să vă întreb. De ce credeți că sunt așa de jos voluntari în clasament? Poate și atmosfera și situația de acolo. E un fel de lasă-mă să te las acolo. Da, adică nu știu care e situația lor financiară. Păi e cea mai bogată zonă din jurul Bucureștiului, unde sunt oameni cu bani acolo. Și deci n-aveți o explicație clară. Nu rezolvă. E vorba, eu știu, și de situație, de antrenor. Deci nu vreau să comentez foarte mult situația lor. Pe mine mă interesează UTA, mă interesează să recuperăm cele două puncte care le-am pierdut aici ca fraierii și eu asta l-am și spus și asta îmi doresc. Bună ziua, în primul rând. Sunt sigur că o să fie un meci greu împotriva voluntariului. Și mai presus de atât, o să fie primul meu meci în Superliga. Sunt foarte bucuros și sunt încrezător că vom lua cele trei puncte. Crezi că vei intra de la început? Asta nu-i decizia mea, rămâne ca mister să decidă. Eu sunt pregătit din toate punctele de vedere. Hai să începem cu Italia. Nu știu, parcursul tău a fost cel la care te așteptai? Sau, nu știu, te așteptai poate să debutezi la prima echipă când a fost Liga a doua, eventual? L-ai pe Dorul care joacă acum Lecce și a fost coleg cu tine, nu știu, ești puțin dezamăgit? Nu sunt dezamăgit. Consider că am progresat cu pași mici și asta e cel mai important pentru mine. E clar că obiectivul meu era cumva să debutez la echipa mare și să încep să joc, dar pentru asta am venit în România, să încep să joc la seniori. A fost totuși capitanul echipei și teoretic, să zic, cel mai vizat pentru o promovare acolo, nu știu, poate și postul greu sau faptul că ei au obiectiv. Da, cei de la Lecce au avut obiective foarte grele și cu greu puteau să dea șanse juniorilor să joace. Bun, tu știai că ești dorit și la UTA înainte de a semna cu Rapidul. E clar că UTA nu m-a putut plăti banii pentru tine. Nu știu, când ai venit în țară, când ai revenit, nu te gândeai că poate nu o să rămâi la Rapid? Nu știu. Sincer să fiu, nu știam despre nicio discuție legată de UTA. Tot ce știam era că Rapidul mă vrea și cam atât. Bun, spune-ne, nu știu, ce ai făcut în acele antrenamente și nu știu, dacă ai avut o discuție cu Cristiano Bergodi și ți-a spus el că ar fi bine să mergi să joci undeva? Nu, m-am antrenat cu ei o săptămână, iar la sfârșitul săptămânii trecute am primit o veste de la cei din club. Nu mi-a spus domnul Bergo din nimic, doar la final, când am mers să salut jucătorii și staful tehnic, mi-a zis să am grijă, să dau tot ce mai bun aici și să-mi fac treaba cât se poate de bine. Cine ți-a spus, Voicu sau cine ți-a spus? Nu, domnul Cristiano Bergodi. Cine ți-a spus că ai oferte de la UTA și că vei pleca? Nu, impresarul meu, Cătălin. Bun, regres puțin acum acele declarații făcute. Din punctul meu de vedere, subiectul ăsta e un subiect închis, am discutat cu mister și nu sunt probleme. Bun, mister te-a iertat, dar suporterii crezi că... Sper să-i pot face fericiți prin evoluțiile mele și să fie tot uitat. Până la urmă, tu ești arădean și e plecat de la UTA, nu știu... Ai fost prea euforic în momentul transferului? Și... Am fost euforic, dar acum e important că sunt aici și vreau să-mi ajut cu tot ce-i mai bun echipa. Bun, Iamicea spunea că are concurență. Nu știu, pe cine vezi tu concurent pe post cu tine în momentul de față? Chiar și pe Cristi? Da, e clar că o echipă care își dorește să facă performanță
trebuie să fie concurență pe fiecare post. Și concurența, din punctul meu de vedere, este benefică pentru că aduce progres. Cred că toți suntem jucători care își doresc, vor să ajute echipa cu prezențele lor și cu toții avem calități și o să fie o luptă grea pentru postul de mijlocaș central. Cum te-a primit Cristic? Ce discuții ați avut? Nu v-ați văzut de ceva timp? Sau poate dacă ați văzut, v-ați văzut nu ca și colegi, nu ca și... Cu Cristi am tot vorbit, ne-am mai întâlnit și pe la lotul național. Am rămas prieteni, discutăm despre tot felul, despre fotbal, dar și despre alte chestii legate de viața noastră personală. E un vis, să zic, acest al vostru, să vă reîntâlniți la UTA, prima echipă în Liga 1? Da, cu siguranță, cu siguranță. Amândoi am plecat de jos și amândoi ne dorim să ajungem cât mai departe în fotbalul ăsta și chiar să jucăm împreună. Ai amintiri frumoase, dar asta e întâlnitul general, următorul? Da, da. Acolo am jucat câteva meciuri în Liga 2, un meci de cupă împotriva lui Dinamo și chiar am amintiri frumoase de la motorul. Ce ar însemna un sezon bun pentru tine? Adică ce a mai rămas din acest sezon? Să, nu știu, ca echipa să-și atingă obiectivele, ca tu să joci mai mult, având în vedere că ești jucător împrumutat, e puțin sensibilă situația ta, adică... Păi, în primul rând, eu am venit să ajut echipa să-și îndeplinească obiectivele, iar după, cu cât mai mult, cu cât voi juca mai mult, cu atât va fi mai bine pentru progresul meu. În punct de vedere fotbalistic, ce ți-a îmbunătățit, să zic, foarte mult în Italia? Cred că pe parte tactică am lucrat cel mai mult în Italia, dar și fizic. Bun, la voluntari ar fi bun și un egal sau? Nu. De ce? Noi ne gândim doar la victorie, vrem să luăm toate punctele și asta e cel mai important pentru noi. Crezi că are șanse Rapidul la titlul anul ăsta? Posibil, da, nu știu. Adică eu momentan sunt la UTA, nu vreau să discut despre asta. Le doresc tot ce e mai bun.